Așadar, acest domn, care acum 50 de ani își începea cariera în teatru nici mai mult, nici mai puțin decât cu Iago din Otello de Shakespeare, așadar cu un rol de intrigant, de trădător, de om care urzește din umbră lucruri groaznice, a devenit după 50 de ani omul care în lumină realizează lucruri frumoase. Pentru toate acestea îi mulțumesc atât cât îmi pot permite în numele oamenilor de teatru lui Emil Boroghină. Emil Boroghină s-a dăruit teatrului acum 55 de ani. Actor și mai apoi director al Teatrului Național Craiovean și fondatorul Festivalului Internațional Shakespeare, Emil Boroghină, în toți acești ani, a rămas fidel dragostei sale pentru teatru, pentru poezie și pentru Craiova, reușind să pună orașul pe harta teatrală a lumii și să creeze aici momente fascinante consemnate în istoria teatrului românesc. Eu sunt actor al Teatrului Național din Craiova din 1963, deci de 55 de ani. În vechiul teatru am avut șansa și bucuria de a fi partener al unor legende adevărate. Ovidiu Rocoș, Manu Nedeanu, Madeleine Nedeanu, Margot Boteanu Păcuraru, Ilie Cernea. Deci am venit în urmă cu 55 de ani la Craiova, entuziast, proaspăt absolvent al Institutului de Artă Teatrală și Cinematografică. Eram din Corabia, la mai puțin de 100 km de Craiova. Visam să ajung aici și soarta m-a ajutat să ajung la Craiova. Visele lui Emil Boroghină s-au transformat în realitate, într-o realitate care a întrecut orice așteptări. Cu o dăruire excepțională, cu un devotament rar întâlnit, Emil Boroghină, timp de 30 de ani, cât a fost director al teatrului și al festivalului Shakespeare, a trecut orice obstacol care i-a apărut în cale cu bucuria și credința că îl va depăși. A avut curajul să lupte pentru ideile sale, în vremuri în care cei mai mulți renunțau la ele. Cu puterea și magia personajelor lui Shakespeare, a visat că ar putea să facă la Craiova lucruri excepționale și a reușit. Cea mai onorabilă carte de vizită a orașului a rămas și astăzi Teatrul Național din Craiova, iar momentele fascinante create aici au intrat deja în istoria teatrului românesc. Are în plus puterea de a duce la capăt ceea ce își propune. Are nu numai viziuni mărețe, nu numai planuri utopice, s-ar putea spune, ci și capacitatea, poate încăpățânarea, poate fermitatea, poate curajul, cine știe, de a nu se lăsa până nu le vede îndeplinite. Cât timp a fost director, n-a mai montat nimic și n-a mai jucat nimic. A fost o decizie pe care mi-am impus-o, am spus că atâta vreme cât voi fi directorul Teatrului Național din Craiova, să încerc să nu joc și să nu pun în scenă, pentru a avea o privire cât mai lucidă pentru a putea conduce Teatrul Național. Și scopul meu, singurul meu scop, era ca în perioada cât voi fi director să nu mă fac de râs. Am stat însă mult prea mult pe acel fotoliu atât de important pe care stătuseră mari personalități ale Teatrului Național din Craiova și chiar ale Teatrului Românesc. Am fost numit director în 1988, absolut întâmplător, poate chiar împotriva voinței mele, dar mi-am făcut datoria, am sentimentul că dacă nu aș fi fost numit director la acea vreme de către primul secretar, el a decis acest lucru, al județului Dolț, probabil că nu m-aș fi putut afirma ca om de teatru și nu aș fi realizat ce am reușit să realizez împreună cu colegii mei imediat după Revoluție.
Din anul 1988, când Emil Boroghina a devenit director al Teatrului Național din Craiova, împreună cu regizorul Silviu Purcărete au construit impunerea naționalului craiovean la nivel național și mai apoi recunoașterea valorii teatrului în Europa și în lume. Excepționalele spectacole ale lui Silviu Purcărete au însemnat tot atâtea recunoașteri internaționale și participări la cele mai importante festivaluri ale lumii, unde au obținut numeroase premii. Teatrul Național din Craiova a pășit în lumea artistică europeană, am și luat marile premii la festivalul de la Edinburgh, după ce am realizat tot în regia lui Silviu Purcărete alte și alte spectacole, Titus Andonicus, cu care am fost la Tokyo, apoi l-am jucat pe aproape toate continentele, la Melbourne, la Festivalul de Teatru al Americilor, la Festivalul de la São Paulo, Fedra, și așa am ținut-o până în anul 2000, când eu am decis, considerând că am făcut tot ce puteam să fac eu personal pentru Teatrul Național din Craiova, am decis, împlinind și 60 de ani, să mă retrag de la direcția Teatrului Național din Craiova, continuând doar cu Festivalul Shakespeare, pe care noi îl creasem în anul 1994, pornind de la ideea că putem avea la Craiova un festival asemănător celor pe care, la care noi eram invitați în acea perioadă. Și festivalul a ajuns acum la a 11-a ediție, este considerat printre cele mai importante festivaluri din Shakespeare din Europa și din lume. Unii chiar spun că ar fi cel mai important dintr-o țară non-anglofonă, și lucrul ăsta nu are decât să ne bucurăm.